Ai oprit, da? Tragi vocea, da? Bă, frate. De ce veniți, mă, voi cu Colindu? Nu știu, pe... Au, ce lumină bună, ia uite ea. Atunci pe 20, pe 17, pe 22, pe 23. De ce? De ce? Cu Colindu să merge așa. Să mergi. Bă, boss. Julie. Să mergi odată pe 24 în ajun. Da? Nu? De bun simț, nu? O dată pe 25 de Crăciun. Sărbătoare, nu? Și dacă te ține pe leu, mergi pe 1 cu aho și alea. Și mai mergi odată pe 2 cu Sorcova. Dar maxim gen dacă ești talentat și ai fanbase pe Casa Scării și stai la bloc în cartier la tine și gen... You know what I'm saying? Da? De ce veniți? Nu veniți cu Colindu, că nu vă primesc. Veniți dracu pe 24 și pe 25, pe 1 și pe 2. Și nu veniți după bani. La Colindu nu te duci după bani, te duci pentru spiritul sărbătorilor. Nu dă foame în pula mea. Te duci să te distrezi, să faci, să alea, exagerez și eu acum, da. Ce vrei bani? Nu-ți dau bani. Și ce o să primești? Nuci, portocale, mere, covrigi, cozonac. Nu bani. Ce vrei să faci cu bani? Ce? Te duci să colinzi de foame în pula? Te duci să te distrezi, nu? Pe spiritul Crăciunului, nu? Băi, ce-am făcut aici? Ieri? Nu ieri. Alaltăieri. M-am trezit, eram pe la cineva. O nouă dimineață. Urși! Făceau ca toate alea pe acolo. Ce? Să arunce lumea cu bani pe geam. Coaia își cântau ca ultimii slab rău de tot. De ce? De ce te duci cu Colindu dacă nu știi să cânti? De ce te duci cu Colindu pentru bani? De ce? A? De ce nu vă faceți voi treaba cum trebuie? Păi așa? Nu e ok așa. Nu e bine. Nu faceți frumos. Nu e bine. 24, 25, 1, 2. Cântați frumos ca să primiți cozonaci, nuci, portocale, nu bani. Da? Și dacă nu vă convine, să nu veniți Colindu la chid. Eu nu vă primesc să vă dau bani. Eu vreau să vă dau de mâncare. Na, ce zici de asta? A? A? Păi, n-am făcut 10.000, așa că încă nu fac Q&A. Urmează genul să dau... da, abonați-vă acolo. Vă salut, sărbători fericite. Am o surpriză pentru voi mâine.